Salutare, mei, bine am găsit la episod de Nitro Camp. Vedeți? Da, n-am avut și înainte de revenire multe episoade, de fapt poate, să nu mai știu sigur, nu contează. Și da, vreau să vă anunț că o să mai am încă un canal împreună cu Alex, care se numește ASHP Gaming. O să vă las eu în descriere cum se numește canalul. Da. Și hai să ne jucăm. Deci da, să vă abonați la canalul ASHP Gaming, asta e cel mai important lucru. Și la canalul meu, să dați like și vom posta foarte multe chestii. Da. Dar nu mai știu cum se folosea. N-am mai jucat de mult ce joc. Gata. Boys. Uhuia. Ce troll. Troll. Vum. E că e jocul Nitro Camp. Vi-l recomand. Bine, ori pe Smart TV, ori pe iPhone sau iPad. Da, nu contează, mă rog. Deci, da, cam tot cu acest videoclip. Ce să zic mai mult, nu uitați să apăsați butonul de like. Uite, butonul de like. Pa, pa!